Nopți barbare de Maria Pilkin. Picioarele mele foarfece albe îți taie nopțile în franjuri. Uneori mă sperie femeia de 30 de ani care mă populează sălbatică, ca dână, dură, nebună, jouissance. Bătrâna cea tristă de pe strada Eugen Duga vinde semințe de floarea soarelui în pagini rupte dintr-un roman de Balzac. Ghilotină picioarele ei altădată, în alte vremi. Nu mai vreau să fiu femeia de 30 de ani.